Ok, salutare și bine, v-am regăsit la un nou video. S-a blocat facecam-ul, nu știu de ce. Dar uitați. Ce avem noi aici? Yes, fuck yeah. Yes. Carl, tu te trecu, că nu te cred. Unde-i? Uită. Uite-l, bă, să mă arăt sunseta că-i Carl. Uite-l, bă. Uite-l, bă, să mă arăt sunseta că-i Carl. Îmi place ce frumos loc. Ce drăguț-i, bă, să mă... Ai, ai, ai. Să mă arăt sunseta că-i Carl. Nu te cred, nu fake. Uitați. Yes, yes, am pe Carl. Yes. Este. Hai să dau câteva meciuri cu el, să vedem cum este. Nu știu din ce motiv, dar s-a blocat caracterul. Caracter house. Facecam-ul. Ok, hai să dăm. Cât de fain e. E fain caracterul. Cât de OP e. Poți să faci multe tag dive-uri cu Carl. Se reîntoarce și OP. Da, se reîntoarce și nu că de mergea. Care ultimata? A, da. Sună bun! Foarte tare. Și din prima, adică direct Facebook-ul s-a deschis, gata. Ai grijă ca să-ți mai lovi ralul la cap. Rău de tot. Păi de ce? În mare caratistă și eu, cum stăteam acolo proprii de calorifer. Stăteam așa cu picioarele și după aceea Ralu mi-a dat cu piciorul ei peste amândouă picioare și am căzut fix cu aici, cu capul, de calorifer am dat. Ai de mă, s-a dat, doare rău de tot. Ok. Din păcate n-am câștigat meciul. Dar e foarte fain, Carl, băi. Carl e fain. Bine că nu știu să joc cu el, că e carte lansată. De-abia lansată e cartea. Mi s-a blocat facecam-ul și nu știu de ce. Hop. Hop. Se duce prin... Da, se duce prin amândouă. E chiar OP. E foarte OP. Mai ales că e și noua carte lansată. Hai, du-te. Du-te, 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 nu veni. Ce prost-i! OP. Chiar e foarte OP. Adică uitați, dacă eu dau acolo și eu merg așa, oleu, oleu, oleu. Da.
Am rămas în locul 3 sau 4? 3? Da, locul 4. Da, Carl este noua carte lansată și din prima, bă, de-aia din pic, bă, mi-a aplicat când norocam. Da. Stai un pic. Așa. Deci, băieți, puneți acum neapărat un like. Fac video-ul ăsta așa, alcom. Și, da, nu uitați să dați like pentru că abia ce s-a lăsat, care. Din prima, din Big Box l-am luat. Sau am luat-o. Mulțumesc că mi-ai spart așa. Știi, bro, că eu te cam rup? Uite pe asta. Ăsta a mort. Da. Doi. Da. Ok. Aici e vocal. Da. Da. PowerPoint-urile ăștia câte wow. Direct pe care mi le bag. Și putea să mi le bag pe Bull sau... Nu, mi le bag pe car. Nu, să mi le bag pe car. Păi, spuneți și voi dacă eu nu sunt norocos. L-am luat pe car, l-am făcut și astăzi slime la școală. Stai un pic să termin meciul ăsta. Sper că vine înapoi. Dă de un fel de mic double damage. Dacă rămână aloe și intru peste ei. Și am omorât. Ce faci, bă? Deo carbante! Mamă, dau eu pe rău. Chiar e foarte tare. Mamă, ultimat. Stai. Chiar foarte tare. Mă bag peste ei și ei solo. Wow! Voi ați văzut ce tag life? Am intrat peste ei și gata, s-a terminat toată șmecheria. Casă. Bine, mă. Uite, bă, că și el îl are. Și el o are pe Carl. Și el are Carl. Ce căcăfă. Mic. Făceam vlog. Imediat. Mă duc să mănânc. Mănânc. Ai și tu pe car. Îl ai și tu pe car. Separat.
Stai pe scrie și nu știu ce. O să fac upgrade la care. Mamă, deja apar 4. Wow. Stai un pic. Să vorbesc aici cu Casi. Ok, și cam atunci că acest video și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!